Nu te încheiat cealaltă discuție. Dragilor, din cauza că s-a răcit un pic vremea afară, mai ales că sunt temperaturi de 0 grade, minus 1 grad, minus 2 grade noaptea, am decis să plec în camping și pescuit, desigur, la Brăila, la Dunăre. Vreau să văd cum e la cort, pur și simplu vreau să experimentez, vreau să văd cum rezist. Mi-am luat eu ceva pentru să nu îngheț de frig acolo, ceva, o încălzire. Mi-am pregătit tot, sper să nu fie un eșec mizerabil complet, să îngheț pe acolo, să mă îmbolnăvesc, să las totul baltă, să mă urc în mașină, să stau la căldură și apoi să plec acasă. Da, acum, din păcate, o să ajung noaptea, deci o să trebuiască să-mi pun cortul noaptea și toate alea. Asta e treaba și eu lucrez ca și voi, o trebuie să mă duc să donez sânge, să am o zi liberă, nu vreau să umblu la zile de concediu, așa că am plecat târziu de acasă. Acum sunt cam la vreo 80 de kilometri de Galați, cum v-am spus. O să ajung noaptea, la vreo 5 și un pic. Am oprit un pic acum ca să mai pun benzină, ca să nu rămân și în drum, în pana deșteptului, cele mai mari ghilimele. Așa că asta ar fi introducerea. Nu știu dacă o să reușesc să filmez ceva acolo, la fața locului când ajung, pentru că o să fie întuneric, mai degrabă după ce reușesc să pun tot. Ne auzim mai târziu. Prietenașilor, oficial am ajuns. E întuneric, dar am ajut un pic lumina naturală de la lună. Oricum o să folosesc și eu ceva, o lanternă. Trebuie să-mi fac imediat cortul, să-mi fac condițiile, sistemul de dormit, ca să zic așa, și să-mi fac ceva să mănânc, pentru că sunt rupt de foame. Prietenașilor, și eu o să-mi pregătesc și eu cina, pentru că am muncit din greu pentru ea. De fapt am condus, cam atât, asta a fost greu. Ia uitați ce mănâncă băiatul aici. Niște fasole cu cârnați afumați. Chipurile tradiționale, de la Sandu. Ce să vă zic, așa-i când frumoasa mea soție nu a putut să vină, n-are cine să îngătească, așa că sunt sigur că o să mănânc la conservă. Dar o să o încălzesc aici, pe chestiuța asta, care e pe încălzitorul ăsta pe gaz pe care mi l-am luat. E multifuncțional. Mare chestie, îți dai seama, îl culp pe burtă și mi încălzești mâncarea la el. Da, tot e bun, pentru că mănânc ceva cald și afară e frig. Dar eu aici stau în tricou, cu chestia asta aici lângă mine. Pont, nu? Prieteni, până acum totul merge un pic prea bine. Adică până acum am stat la tricou, dar o trebuie să mă schimb de haine și m-am schimbat, pentru că nu o las așa, o să ies acum și afară să-mi pregătesc și scule, vreau să le dau în apă noaptea asta, e deja 7:30 și ce mai vreau, apropo, fasolea aia cu cârnați afumați, genial, recomand. Și dacă tot merge prea bine, o să dau și ceva rece, ca să stric un pic contrastul. Și o să bag chestia asta, bere Castle Rouge.
Are și o etichetă aici. Am mai băut din asta, e foarte bună, e bere arămie cu aromă de cireșe. Al 8% alcoolemie pentru o bere. Da, e super bună și aromată. Mi-am luat și un termometru să-l am aici, ca să am o evidență, să știu cât e în cort față de afară. Dacă se păstrează în cort și dacă reușesc să păstrez la undeva peste 8 grade, să zicem 9 grade, eu zic că e mai mult decât perfect. Așa, deocamdată am să mă bucur de berea asta. Stați un pic. O să mă bucur de berea asta și o să o contracarez cu o țigară corectă. Pentru că, sincer, n-am mâncat de dimineață. Am plecat pe drum, am oprit la magazine când mi-aminteam, stai că am uitat să iau porumb. Stai că am uitat să iau nu mai știu ce. Și tot așa am oprit. Așa că cheers! Noroc, prieteni! Lovește exact acolo unde trebuie. Incredibil! Îmi țăcănea la lanseta asta de aici, ușurel tare. Deci, haideți că încă nu am prins ce lumină, ca să vedeți ce lumină naturală am de la lună. Și să știți că pe video de pe telefon se prinde foarte slab, încă se vede întuneric. Așa că o să ajut un pic cu ăsta. Deci îmi țăcănea la lansetă, la feeder acolo, cred că un guvit ceva. Doamne ajută să intre unul, pentru că m-am chinuit cu minciocul de o oră, mă chinui să prind. Ceasul e aproape 9 seara. Și în timp ce mă uitam încolo, a trecut o stea căzătoare, s-a aprins frumos în atmosferă, fix prin fața mea așa și s-a stins imediat. Doamne, ce incredibil, ce imagine am putut să prind. Din păcate nu știu voi, dar mie mi-a încântat tot foarte tare. Bună dimineața, dar nu pe lumină. E ora 6, aproape 6, de fapt 6 fără un sfert, ceva de genul. M-a trezit o mașină pescar, care deja veni. Sincer, de când a venit el, mai erau vreo 2 ore până la lumină, adică oamenii vor să prindă locul ăsta. Și am mai văzut undeva, el s-a așezat undeva în stânga, undeva mai în dreapta, am văzut că s-a mai pus încă cineva. Și vorba e, omul a venit și așteaptă să facă lumină, știi? Mi-am verificat și eu lansetele acum dimineața, încă nu vă spun ce am făcut, dar vă spun un singur lucru, că acum dimineața am găsit feederul stătea drept, l-am tras, era agățat, un morunaș frumos. Am dat lanseta înapoi, am încărcat și pe cealaltă, că am 2 feedere date. Pe aia am încărcat-o, nici bine a dat înapoi, trăsătură, iarăși am mai scos încă unul și am lăsat acum. Am lăsat. Apropo, am avut și 2 date la îmbucătură. La șalău știu că ce-o fi, dar nu a vrut. Nu a pus gura, din păcate. Poate pune azi. Astăzi nu o să mă atind chiar așa de mult. Să vă spun totuși cum a stat treaba și cu somnul în cort. Nu știu exact câte grade, pe telefon îmi arată 1 grad, dar pe aici pământul e înghețat. Știți cum e, mă rog, și mincioc, tot era înghețat. Pe lângă apă, pe lângă asta, sigur e cu vreo 2-3 grade mai puțin. Acum eu o să pun să-mi fac o cafea, să încep în forță, beau o cafea fierbinte, să ridice o leacă spiritul și moralul. După care o să și mănânc ceva, pentru că așa eu mănânc mult și des. Ia uite jucăria mea preferată, mamă, totul înghețat. Încălzitorul și-a făcut treaba, problema e cortul, nu ține deloc căldură. Mă așteptam într-un fel la chestia asta, știam că bate vântul prin el, e curent, dar te ajută cât de cât, dar cam la o oră jumate, hai, maxim 2, cam trebuie să te trezești. Eu așa am făcut prima oară, cam la 2 ore jumate, m-am trezit și am dat drumul iarăși la încălzitor, până să facă căldură, după aceea opresc, iar somn. La 2 ore jumate cam mult, cam o oră jumate cred că e recomandat, ca să te trezești congelat. Așa, pentru mine nu e rău, pentru că eu oricum nu sunt rău de frig.
Dar pentru cineva care e rău de frig și ține mult la confort, să îngheță momițele pe aici, eu mă îmbrac bine și nu sufăr, vorba aia. Da, mă apuc să-mi fac cafeaua. Ei bine, prieteni, asta e priveliștea mea de dimineața asta cu care îmi beau cafeaua. O cafea fierbinte, abia scoasă. Ah, perfect, perfect. Voi ce priveliște aveți dimineața asta? Chiar sunt curios să știu. Tavanul, cerul, sau poate sunteți pe undeva mișto. Eu n-aș putea spune că sunt undeva chiar super mișto, pentru că e frig. Ia uitați ce sar pește. Peștișorii mă așteaptă. Am auzit clopoțelul, sunt sigur că au mai tras ceva pe aici, dar nu o stau acum chiar geană sprânceană. Apropo, cred că, mă rog, o să vă spun mai încolo. Stăteam liniștit aici și îmi beam cafeaua în cort, fumam o țigari și mă uitam cum îmi trage în disperare la lanseta din stânga. Acum o slăbit, se plimbă pe aici mai pe aproape. Nici măcar nu aveam chef să mă ridic până nu-mi terminam țigara măcar. Dar acum că am terminat am să-mi iau cafeaua și m-am mutat afară să mă ocup ușor și de peștișori. S-a făcut dimineața și ar fi cazul, nu? Da. E și timpul pentru micul dejun. În momentul ăsta îmi trage la feeder, dar dacă ar fi să-mi pun mintea cu peștele la cum mănânc aici, eu nu mai apuc să mănânc. Așa, pentru micul dejun, de fapt, eu vreau să fac la tigaie, puțin. Am aici niște Kaiser și niște cașcaval afumat. Apropo, vă recomand și vouă, dacă mergeți undeva în camping sau să stați mai mult timp la pescuit, pe vreme din asta, să mâncați tot așa, cât mai gras, să aibă corpul vostru de unde arde, să vă alimentați corpul corect cu grăsimi. Și o să tai eu aici frumușel și o să-mi fac niște sandvișuri, pentru că nu am chef să... V-am zis că vreau să-l fac la tigaie, să fie călduț, dar sincer nu am chef. Sper să mă iertați, dar nu am chef să stau să mai fac la tigaie, pentru că merge treaba bine cu peștele și nu vreau să pierd timpul cu tigăița. Așa că o să-mi tai și o să compensez după masă. O să mai fac o ciocolată caldă, pentru că mi-au luat niște plicuri să fie acolo. Ia uitați aici la Kaiserul ăsta plin de grăsimi. Vai, ce o să fac? O să mă îngraș. Sigur, de data asta nu o să vă las să vă uitați la mine cum stau cu molfă în fața voastră. Așa că vreau doar să vă recomand mâncarea grasă, cât mai multă, și băuturi calde. Noroc pentru o ciocolată fierbinte. Am să pun după ce se mută soare din direcția aia. Am să pun să prind o leacă și ceva pe cameră la capturi. Până acum pot spun că am prins bine, chiar m-am distrat. Chiar astăzi nu o să mai stau pe noapte, pentru că nu mai am butelei de gaz și, după cum v-am spus, cortul meu nu-i făcut pentru asta. Și pe lângă asta o să plec, cred că undeva pe la vreo 1, ca să nu conduc nici noaptea.
Zic că am prins la greu și sigur o să prind și astăzi destul de bine. Chiar o partidă reușită până acum. Și abia, cred că nici 9-10 dimineața noi. Fain oșag. Trebuie să știți că nu am ajuns pe locul ăsta accidental. Mi-a fost recomandat de cineva. Mă uitam într-o zi pe TikTok, ca în multe alte zile, și am văzut un băiat care pescuia la Dunăre. Și l-am întrebat, ce, cum, unde? Și omul mi-a zis că, băi, te distrezi dacă vii aici. Apropo, sunt la plaja lipovenească, așa îi zice. Și am și nimerit foarte bine, că plaja e destul de mare, dar am venit chiar într-un loc unde nu-i cu agățături și destul de vânat. Eu nu am venit, ci că mi-a zis băiatul că trebuie să vin de vreme tare ca să prind loc aici. Însă eu n-am venit de vreme, am venit târziu, am venit noaptea, că nu mai sunt niciun nebun care să stea cu cortul. Și băiatul îl cheamă Liviu Tănase, chiar o să arăt și pagina lui, dacă vreți să vă abonați la TikTok-ul lui, pentru că chiar îi datorez lui partida asta, că mi-a spus de locul ăsta. Mersi mult, Liviule. Și ce pot să zic? Am avut o partidă, trăsătura? Da. Am avut o partidă foarte reușită, dar stați un pic să discut cu peștele ăsta. Nu simt mare lucru. Dacă a fost ceva, a scăpat. În fine, cum spuneam, lui datorez partida asta pentru că mi-a dat un loc super bun. Bine, e un loc foarte cunoscut aici pentru că văd că e plin malul. Undeva mai în dreapta mea, mai aproape de podul de la Brăila, se pescuiește umăr la umăr, pot să zic. Cel puțin așa se vede de aici. Sigur, este distanță între oameni, ca să nu vorbesc aiurea. Dar e fain. E fain locul. Și să nu mai zic că aseară am prins la greu. Am prins la morunaș, băi, și mari, frumos, sportivi. Rar la prut prind așa ceva. M-am distrat. Aseară abia pe la vreo 11 ceva așa, o lăsat-o un pic mai moale, s-o mai liniști peștii și m-am băgat și eu în cort, la răcoare. Ba răcoare, ba căldură. Cam așa au fost cu cortul. Și, să vă arăt ce am pățit aseară. Când eram eu tot încântat și vesel, că scot pești după pești, am călcat pe mincioc și am făcut coada în jumate. Acum nu pot fi decât recunoscător că nu am călcat pe aici pe undeva ca să prind ca la păstră, cum am mai luat ciortanul ăla la prut, că nu aveam pregătit minciocul. Pescuiesc cu coșuleț de 50-60 de grame, îl iau un pic curentul, dar nu prea departe, o bobiță de porumb, picărlig, 2 vermișori lângă ea. Am mai dat să doar la vermișor, dar la vermișor, dacă pui doar, să mai nimerește câte un nenorocit din ăla mic, care se pune și toacă acolo el bine mărunt, și apoi te lasă dezbrăcat de viermi. Dar la boabă nu prea se bagă decât din asta mai îmbrăcat. Băi, și-am luat niște morunași frumoși, ce pot să zic. Cam asta informații am vrut să vă dau, cum dau. Apropo, am cumpărat o pungă de nadă de ceva cu parmezan pentru morunaș, pentru astea, river. Aș aduce o pungă să vă arăt, dar mi-e un pic lene. De fapt, hai că nu-i frumos din partea mea, doar e aproape. Haideți să vă arăt și la ce dau.
Poate prindeți voi trăsătură acum cât eu întors cu spatele. Dar se pare că nu. Ia uitați aici. Benzar special Morunaș Mureană Scobar cu parmezan. Mănâncă pește parmezan, mai ceva ca mine. Eu mănânc cașcaval afumat și e parmezan. Își permit mai multe ca mine. Bravo lor, nu? Da. O să oprez deocamdată. Nu vreau să o lungesc prea mult cu informații care deja îți date. Și o să vă bag pe fir când am trăsătură, să vedeți ce voi în pește 2. Și oricum o să vă arăt la sfârșit. Hai că am în sfârșit și o trăsătură. De fapt, în sfârșit, a durat, cred că 5 minute de când am încheiat cealaltă discuție. Ia ce trage de ea. Oho, dar ce sportiv e și ăsta. Hai la tata. Mă, dar ce bătăioși-s. Acum ia să le iau un pestel ca asta. Hai încoace, băiatule. Ia ce mai pocnește coada asta. Mai să se rupă de tot. Da. Tot unul frumușel și sportiv, solid. Ia. Ia ce frumuseți. Îl băgăm și pe asta la sacoșat. Am, cred că vreo câteva kilograme bune. Da. Am vrut să vă arăt și o trăsătură și o să vă mai arăt. S-a pus așa un vânticel din sud, din sud-est, din partea aia dinspre pod. Știi, soare frumos afară, dar tot vreo 3-4 grade încă. Și vânticelul ăsta cam mușcă, ca să zic așa. Apropo, a fost aseară meciul România-Kosovo. Din păcate n-am reușit să-l văd pentru că nu găseam postul, nu-l aveam pe Digi Online ce am eu, aplicație. Dar m-am uitat la statistici. Bă, un șut pe poartă să n-ai, mă. O făcut aia ce-o vrut ei. Statisticile alea urlă, nu vorbesc. Destul de triste. Voi ce părere aveți despre meci? Mi s-a părut ceva de speriat. În schimb, iarăși am deschis TikTok-ul după meci și o grămadă de atacați din ăștia care Serbia, Kosovo e Serbia, numai așa. Băi, ce treabă are una cu alta, cu fotbalul, cu așa. Eu de regulă sunt mai prost așa, nu pot să mă abțin. Le dau comentarii și îi întreb, băi, din cauza asta, din cauza că Kosovo e Serbia, de asta n-am avut noi un șut pe poartă și o făcut aia ce-o vrut cu noi? Sau cum? Da, ceva disperiat. Ce probleme au unul. Și fac, pare eu, că sunt niște mucoși din ăștia care le curge de-n gură. Ei nu pot să doarmă noaptea, că Kosovo e Serbia. Asta e cea mai mare problemă în viață, în caz că nu știați. De asta n-au aici mânca, cred. Da, ce să-i faci? Mai sunt și probleme din astea în capul unora. S-au mai liniștit un pic trăsăturile. Cel mai bine au mers dimineață, dar dimineața chiar nici nu era suficientă lumină și nu am mare încredere în funcționarea telefonului meu la temperaturile care erau atunci. De regulă mai dă bâlbe, nu pornește bine filmarea, mă rog, ca orice echipament electronic care face figuri la temperaturi scăzute. Mi se pare logic. De asta nici n-am insistat, n-am tras de el.
Dar oricum, pește am prins, am prins bine. V-am spus, o să vă arăt la urmă. Acuși pe cât? În vreo săptămână, două, cam așa o să fie și votările. Sper că v-ați pregătit. Dar sincer, indiferent cât de bine te pregătești, te informezi, mi se pare așa de trist, tată, cu oamenii care să împinși în față ca și candidații aia, care îți dați cu primele șanse. Că sunt și care sunt mai puțin cotați și sunt mult mai pregătiți decât amărâți ăștia care se împinși în față. Care și ei sunt locul 1, 2, 3. Atât. Ei spus în față. Băi, și numai niște care mai de care, mă. Care mai de care. Care cu covrigul în dinți, care numai cu teatru și care habar nu are ce cu el și cum a ajuns acolo. Numai așa. Din păcate, o să trebuiască să strângem din dinți și iarăși să votăm doar rău ăla mai mic, știi, că cam asta facem de o cărcă de ani, că dacă vrei să votezi într-adevăr pe cineva care e foarte pregătit și foarte dotat, ca să zic așa, mental pentru chestia asta, nu sunt șanse. Nu au șanse pentru că nu are cine să-i pună în față, nu are cine să le facă reclame pe toate gardurile. Și ce, asta e cumva o trăsătură? N-a poftim, mai înainte de asta spuneam de că n-ar trebui să băgăm politică în fotbal, acum bag eu politică în pescuit. Să-mi fie rușine și să fie cu iertare dacă deranjez vreun urmăritor, ca să zic așa, cu... Ia uite cum zboară gunoaiele pe aici. Ia chiar am niște saci la mine. Apropo, puteți fi siguri că dacă e o zonă foarte pescuită, e plină de gunoi. Și într-adevăr, e plin printre copaci ăștia. Peste tot pe aici e plin de gunoi. Eu o să fac în pătrățica mea măcar atât pot să fac. O să fac curat în pătrățica mea. Știți cum e, dacă ar face fiecare în pătrățica lui, să o lase mai curat decât găsește, sau măcar pe a lui, gunoiul lui să-și lea, tot e mai bine. Nu uitați, vă rog din suflet să lăsați malurile curate, cu oricare apă mergeți la pește. Da, m-a păcălit. M-a tras de fapt. Dacă e de ceva, porniți filmarea special pentru voi. Abia ce am făcut un live informativ în care speram să trag un pește și la, cred, 5 secunde după ce am terminat live-ul, a început să am trăsătură. Sigur, trage un pic cam anemic. Este o pauză cam de vreo 2-3 ore, cred că, de când o tras ultima oară. Și acum aștept să mai dau un semn ca să trag de el. Ăsta de aici, din dreapta. E cel buclucaș. Hai să vedem dacă ne face deliciu. Să mai prindem o ultimă trăsătură și pește pe cameră. Hai măi, nimic. Treaba e că am pus la cârlig o boabă de porumb și 2 viermișori. Și dacă e ceva acolo care trage doar de viermișori, rămân doar cu boaba de porumb, ca să zic așa. Parcă mai țăcălit, dar foarte anemici. Aseară erau niște trăsături așa solide. Bine că aseară erau și mai îmbrăcați, mai forțoși. Moronașii care trăgeau erau mai sportivi, mai mari. Cum s-a făcut dimineața, au început să danseze pe aici, o grămadă. Dă peștișori de toate mărimile și au început să mănânce toți. Și acum mai aștept un semn. Hai cu semnul ăla fain. Nici nu m-aș grăbi în caz că trage ceva de el. Între timp o să iau un sac de gunoi și o să mă apuc de strâns un pic de pe aici.
pentru că e plin de gunoi. N-am cum să strâng pe tot, că dacă îl strâng pe tot, asta ar însemna să fac rost de o remorcă. Așa că mă apuc să strâng cât pot aici din pătrățica mea. Am strâns aici. Mi-am luat un săculeț, așa îmi place mie scarc de un săculeț acasă. Conserve, pachete de țigări, ciolofene, saci de rafii și multe chestii, cârpe. Credeți-mă că dacă ar fi să mă apuc de strâns de aici de peste tot, cred că, cum am zis, nu trebuie o remorcă din aia mică de mașină mică, trebuie una de camion. Da, eu zic că un săculeț din ăsta onorabil e suficient. Dacă ne-am face toți curățenii în pătrățica noastră, măcar tot ar fi perfect. Da, mai urmează să scot pești de acuș, să mă laud capturile mele, să-i sacoșez și să mă tirez acasă. E timpul să-mi iau tălpășița, așa că haideți să vă arăt ce pește am prins. O să dureze mai mult să strâng toate astea, pentru că, după cum prea bine știți, sunt singur. Ia uitați aici frumușei. Ia uitați-o aici. Ce frumos, ce sportivi. Mari, veseli și fericiți. Da, frumos. A fost o partidă super din partea mea. O să eliberez pe ea mai micuți. Și apoi gata. Eu nu rămâne decât să vă mulțumesc că v-ați uitat la noua mea aventură pe Dunăre. Partidă super. Așa că păstrați malurile curate. Dați și voi acolo un like și o abonare ca în țările civilizate. Ciao! Și cum îmi place să dorm noaptea în pădure la foc, plângi împreună cu tot. Unde pula mea schiduiturile alea? Visul în izvor.